Voi citi din 2 Corinteni, capitolul 5, de la versetul 1 până la versetul 3, pagina din Biblie, 1131. Știm în adevăr că dacă se desface casa pământească a cortului nostru trupesc, avem o clădire în cer, de la Dumnezeu, o casă care nu este făcută de mână, ci este veșnică. Și gemem în cortul acesta, plin de dorința să ne îmbrăcăm peste el cu locașul nostru ceresc, negreșit, dacă atunci când vom fi îmbrăcați, nu vom fi găsiți dezbrăcați de el. Amin. Vă invit să ocupați locurile. Frați și surori, în viața noastră de credință, nu ne bazăm de multe ori pe simțuri, ci ne bazăm pe credință. Însă în seara aceasta vreau să vă spun că l-am simțit pe Domnul prezent la Biserica Betaniei. La fel cum azi dimineață l-am simțit la Biserica Philadelphia. Și aș vrea ca El să ne vorbească în continuare și atunci când El vorbește, noi să avem inima deschisă. Vedeți dumneavoastră, aproape toate momentele de bucurie ale vieții le putem programa. Putem programa finalizarea unei școli și știm estimativ, aproximativ, când vom absolvi. Din momentul când cineva vorbește cu un băiat, cu o fată, cei doi programează o logodnă și știu o dată fixă. Știu când va avea loc data căsătoriei programată de ei. Știm când luăm permisul de la școala de șofer pentru că știm când avem examenul. Știm când soția va naște pentru că știm când rămâne însărcinată și ne pregătim. Și pentru că cunoaștem momentele de bucurie, ne cumpărăm haine adecvate pentru acele momente de bucurie. Însă vreau să vă spun într-un mod dureros, aproape niciodată nu cunoaștem momentele dezastruoase sau negre sau de necaz din viața noastră. Nimeni nu știe când va face un infarct, nimeni nu știe când va avea loc un accident. N-am văzut pe nimeni care să spună, pentru că peste 2 săptămâni o să am o problemă majoră la ora 3 noaptea, nu o să mă schimb în pijamală, ci voi rămâne în haine casual, pentru ca cei care vin de la spital să mă găsească așa. Iubiții mei, cel mai sigur lucru este faptul că vom pleca într-o zi de aici. Cel mai nesigur lucru este viața în sine. Și Pavel ne spune aici, așa am legat acest text de cântările pe care fratele Manu le-a cântat cu privire la cer, la ziua aceea care va veni. Că vine un moment în care vom pleca de pe acest pământ. Și Pavel spune, vine un moment al mutării, când ne mutăm din cort în casă. Și acum dați-mi voie să nu vă supăr, dar vă întreb, în ce investim mai mult, în cort sau în casă? Așa de mulți oameni au investit foarte mult în cort, în loc să investească în casă. Un mare om bogat într-un oraș din lumea aceasta era pe moarte și lângă medici urla și striga, plec de acasă, plec de acasă. Nu era happy, nu era fericit, n-avea speranță. În același oraș, la un cartier mărginaș, o bătrânică cu bucurie spunea, plec acasă, plec acasă. Iubiții mei, haideți să nu sacrificăm raiul acela pentru raiul acesta. Că tot ce ne oferă lumea e doar ceva trecător. M-am uitat când m-am îmbarcat cu soția pe București, n-am putut să ducem cât am vrut noi în bagaje, 1, 2, n-am putut să punem ce am vrut noi în bagaje. Vine o zi când bagajele tale vor fi controlate. Vine o zi când vei putea lua cu tine doar familia ta și doar faptele tale. Ferici acum de morții care mor în Domnul, căci faptele lor îi urmează. Iubiții mei, Pavel ne spune aici că în ziua când cineva moare, acel om, indiferent de confesiunea religioasă, orice om care moare, are pretenția să ajungă în cer. Mă uit la câte un interlop când moare în România și scrie ziarul așa, a ajuns printre îngeri. Și aș lua pixul și aș tăia cuvântul înger, aș lăsa, a ajuns printre și aș scrie demoni. Păi eu fost un demon, nu a fost un înger, nu? Iubiții mei, dacă eu personal am greșit ani de zile, că întrebam în biserică dacă este cineva care vrea să meargă în rai, să ridice mâna sus. Și ridicam mâna sus și hoțul și mincinosul, la voi nu sunt din ăștia, slăviți să fie Doamne. Dar toți vor să ajungă în rai. Și cei care trag țeapă la alții și cei care înșală, întrebarea mea era incorrectă. Întrebarea mea era greșită și mulțumesc Domnului că m-a luminat. Întrebarea corectă este următoarea. Este cineva care vrea să facă ce spune Biblia ca să ajungă în rai?
Doamne, ajută-ne la asta. Iubiții mei, spune Pavel, pentru ziua aceea a plecării, dacă vrei să fii îmbrăcat cu hainele cerești, trebuie să fii găsit îmbrăcat cu ele din timpul vieții. Auziți? Gemem în cortul acesta, 2 Corinteni 5:2, plini de dorința să ne îmbrăcăm peste el cu locașul nostru ceresc. Și acum Pavel aici pune o virgulă. Negreșit, dacă atunci când vom fi îmbrăcați cu locașul ceresc, nu vom fi găsiți dezbrăcați de locașul ceresc. Vreau să vorbesc în 30 de minute despre 4 haine pe care trebuie să le avem fiecare îmbrăcate pentru ziua plecării. Nu o să le găsiți la niciun mall din Melbourne, nu o să le găsiți pe Shane, pe Trendyol, pe Temu, pe nimic. Că nu se pot cumpăra cu bani, se cumpără doar cu smerenie, cu pocăință, cu lacrimi, cu disponibilitatea de a face voia Domnului. 1. Haina mântuirii. Isaia 61:10, mă bucur în Domnul și sufletul meu este plin de veselie în Dumnezeul meu. Dar de ce te bucuri, Isaia? Ți-a intrat salarul cumva? Ți-ai schimbat mașina? Ți-ai schimbat casa? Nu! O zis Isaia, mă bucur căci Domnul m-a îmbrăcat cu hainele mântuirii. Doamne, îmbracă-ne pe toți cu hainele mântuirii în seara aceasta. Iubiții mei, omul nu se naște în credință. Îmi scria cineva pe YouTube, frate, domnul pastor, că nu era pocăit, vă ascult cu bucurie, dar să nu cumva să credeți că îmi schimb credința în care m-am născut. Și am răspuns frumos, cum spune apostolul, cu blândețe, cu teamă, cu respect, nu te-ai născut în credință. Biblia spune că în păcat m-a zămislit mama mea. Iubiții mei, de-a lungul vieții, din cauza că ne naștem în păcat, Dumnezeu ne oferă nenumărate ocazii care să ne facă conștienți pe fiecare că suntem păcătoși și avem nevoie de salvare, de mântuire. De ce? Roman 6:23. Fiindcă plata păcatului este moartea, dar cadoul, dar darul, fără plata lui Dumnezeu este viața veșnică în Iisus Hristos, lăudat să fie numele Lui. Iubiții mei, am observat aici la voi când am aterizat, m-am pus așa în spate, în mașină la frați și o zis să-mi pun centura. Și eu vreau să-i spun să facă ca și în România. Noi în România nu putem sta în spatele altuia. Noi trebuie să fim în față mereu. Noi depășim imediat, noi nu ne uităm la indicatoare. Și m-au zis, fratele Cristi, aici nu-i ca în România, aici amenda costă. Vreau să vă spun, iubiții mei, că un polițist, dacă ne oprește în trafic pentru că am călcat legea, noi am vrea să fie bun cu noi, numai că dacă e bun cu noi, nu-i drept. Și dacă ne iartă, și cred că Domnul Iisus și polițiștii au cele mai mari cereri și mai multe de iertare, dacă ne iartă, el încalcă atribuțiunile lui de serviciu. Dacă ne pedepsește, nouă nu ne convine că nu-i bun. Singura variantă ca un polițist să fie și drept și bun este să ne amendeze și să plătească el amendă. Dar nu mi s-a întâmplat asta și nu mi s-a întâmplat nici mie asta. Însă la 17 ani m-am întâlnit cu cineva care se numește Iisus Hristos. Mi-a scris amenda pentru păcatele mele. Însă vreau să vă spun că a plătit el această amendă. Și a murit în locul meu și a murit în locul tău. Iubitul meu, dacă vrei în seara aceasta să primești, ascultați-mă, cu multă seriozitate spun, am întâlnit oameni în Biserica Pentecostală, Baptistă, Ortodoxă, Catolică și i-am întrebat, dacă mori în seara asta, ești mântuit? Și mi-au spus așa, Dumnezeu știe. Vreau să vă spun că dacă eu am cămașa asta albastru cu alb pe mine și mă întreb, ai cămașa asta pe tine și eu spun Dumnezeu știe, înseamnă că am o problemă foarte mare. Eu trebuie să știu dacă am primit haina asta și prin pocăință pot să o primesc. Biblia spune în Fapte 17:30, Dumnezeu nu ține seama de vremurile de neștiință și poruncește când? Acum, astăzi, at this very moment, tuturor oamenilor de pretutindeni să se pocăiască. În urmă cu câteva săptămâni am fost chemat la căpătăie unui bolnav. Fratele de corp acestui om bolnav m-a chemat și a zis, frate Cristi, hai te rog și fă o rugăciune pentru fratele meu. Am cerut permisiunea familiei și a lui să pot să spun mărturia aceasta, pentru că este o mărturie grea. La vârsta de 9 ani, dintr-o familie cu mulți copii, cred că 16 copii, dacă nu greșesc, din România,
Băiatul acesta deja a început să o ia pe căi greșite. Mama nu-l mai putea stăpâni, tata nu-l mai putea stăpâni. În 1986, anul în care m-am născut eu, el deja era în închisoare, închis pentru multe prostii pe care le-a făcut. A trăit departe de Dumnezeu, a făcut foarte mulți bani și a întemeiat o familie, a avut 5 copii, însă pe toate acestea le-a pierdut din cauza adicțiilor, din cauza viciilor, din cauza păcatelor. Am dat mâna cu el și în timp ce dădeam mâna cu el, m-o strâns de mână. A început să-i curgă lacrimi din ochi și a zis, frate Cristi, în urmă cu 8 ani ai predicat la mormântarea mamei mele. Te-ai uitat la noi copiii și ne-ai spus în mod direct să umblăm cu seriozitate cu Dumnezeu, să ne pocăim, să avem toți haina mântuirii ca să ne putem întâlni și cu Domnul și cu mama. Frate Cristi, ce înțelept aș fi fost, măcar atunci să fi schimbat ceva în viața mea, să mă fi pocăit. S-a uitat la mine și a zis, astăzi viața mea este distrusă, spunea el. Și-a pus mâna pe cearceaf și-a vrut să tragă cearceaful și i-am zis, nu trage, spune-mi doar ce e acolo. Și-a zis, în urmă cu 2 ani, din cauza rugăciunilor mamei mele, Dumnezeu mi-a dat 50 de ani șanse să mă pocăiesc. Însă în urmă cu 2 ani de zile, la vârsta de 5-7 de ani, a venit doctorul și mi-a tăiat primul picior din cauza diabetului. În urmă cu câteva luni, doctorul mi-a tăiat al doilea picior din cauza diabetului. Frate păstor, îmi spunea omul acesta, îmi dau seama că atunci când o mamă credincioasă este îngropată la cimitir, rugăciunile ei nu sunt îngropate. Ele rămân. Și Dumnezeu, dacă nu a putut prin bunătate să mă cucerească, a venit cu boală. O zis, astăzi sunt invalid. M-am uitat în jur și n-am vrut să-l jignesc. M-am uitat în jur și am vrut să zic, unde-i soția, unde-s copiii? M-am abținut să pun întrebarea asta, însă mi-a spus fratele lui, soția l-a părăsit, copiii l-au părăsit. A dormit zilele trecute într-un loc de unde l-am scos noi. Nu mai are absolut nimic. S-a uitat la mine, eu dat mâna cu mine și a zis, frate Cristi, pe lângă toate veștile rele pe care ți le-am dat, îți dau și o veste bună. M-am luptat cu Dumnezeu, însă am pierdut. Dumnezeu a câștigat. Și în urmă cu câteva săptămâni am făcut botezul. M-am întors acasă. Prețul pe care a trebuit să-l plătesc prin pocăință a fost foarte mare, dar îmi spunea, el am vrut și vreau să rămân lângă Domnul până la cap. M-am dus acasă la copiii mei, i-am luat pe toți 8, bineînțeles că ultimii 2 nu înțeleg. Le-am spus ceea ce am pățit și m-am uitat la ei și le-am spus așa, aveți 2 variante, să ne ascultați pe noi ca părinți, să ascultați glasul păstorilor, glasul slujitorilor, să ascultați glasul Scripturii și să vă întoarceți de bunăvoie. Sau să spuneți, Doamne, vreau să fiu invalid, vreau să fiu în accident, vreau să pierd soție, soț, casă, tot. Ai 2 variante. Eu vă îndemn să alegeți calea mai ușoară. Iubiții mei, în această seară te îndemn, alege-L pe Dumnezeu. Lasă-L pe El să-ți dea haina mântuirii și o să pleci acasă bucuros și cu o bucurie pe care lumea nu poate da, căci e bucuria mântuirii. Amin. 2. O a doua haină pe care Biblia ne-o recomandă fiecăruia este haina albă. Eclesiastul 9:8. Hainele să-ți fie albe duminică seara și joi seara. Nu, hainele să-ți fie albe în orice vreme și unde lemnul să nu-ți lipsească de pe cap. Și acum poate unii tineri, poate unii frați, surori vor spune, dar de ce nu-i suficientă haina mântuirii? Iubiții mei, dați-mi voie să dau un exemplu folosind președintele României, domnul Iohannis. Omul acesta, să presupunem că merge sub podurile din Cluj sau din Timișoara și vede un om drogat, vede un tânăr acolo care e rob anumitor vicii, vede un tânăr care mănâncă din containere și domnul Iohannis, să presupunem că dorește să-l scoată pe acest băiat de acolo. Scoaterea aceasta, înfierea aceasta se numește mântuire. Însă dacă domnul Iohannis l-a luat pe băiatul acela și îl duce la Palatul Prezidențial fără să schimbe nimic în viața acestui băiat, el nu devine președinte. Iertați-mă, Palatul Prezidențial devine tomberon. Domnul Iohannis, după ce îl salvează pe băiatul acesta, trebuie să-i schimbe bunele maniere, trebuie să-i schimbe vechiul anturaj, trebuie să-i schimbe garderoba, trebuie să-l curățească, să-l spele, să-i schimbe vechii prieteni. De ce? Pentru că dacă peste 3 ani domnul Iohannis apare la televizor și băiatul ăsta e cu punga de aurolac și domnul Iohannis spune, ăsta e băiatul meu,
19,7 milioane de români vor spune așa: nu-i băiatul tău, ești un mincinos. Dacă era băiatul tău, era îmbrăcat curat. Dacă era băiatul tău, mânca dintr-o farfurie curată, nu era cu punga de urolac. Iubiții mei, pe lângă salvare, domnul Iohannis trebuie să-l treacă pe acest băiat printr-un proces al schimbării. Exact la fel face Dumnezeu cu noi. 2 Corinteni 5:17. Căci dacă este cineva în Hristos, este o făptură nouă. Cele vechi s-au dus, iată că toate lucrurile s-au făcut noi. De aceea, salvarea acelui băiat de sub poduri, din container, este un eveniment. Însă schimbarea vieții lui este un proces. Un proces. Iubiții mei, foarte mulți oameni doresc haina mântuirii, dar nu doresc haina albă. Foarte mult doresc să fie salvați, dar nu doresc să se lase schimbați și transformați. Uitați ce scrie 1 Corinteni 6:9. Nu știți că cei nedrepți nu vor moșteni împărăția lui Dumnezeu? Și acum Pavel arată o listă de păcate. Nici curvare, nici închinători la idol, nici prea curvare, nici malahi, sodomiții, hoții, lacomii, bețivii, nici defăimătorii, nici hrăpăreții nu vor ajunge așa la Palatul Prezidențial, vrea să spună Pavel. Și acum Pavel spune un cuvânt extraordinar în versetul 11. Și așa sunteți unii din voi. Nu! Pavel spune, și așa erați unii din voi. Dar ați fost spălați, ați fost sfințiți, ați fost socotiți, neprihăniți în numele Domnului Iisus Hristos și prin Duhul Dumnezeului nostru. Iubiții mei, când un om este mântuit și este transformat și vrea să schimbe viața și vrea să urmeze procesul sfințirii, despre păcatele lui, despre modul lui vechi de viață, se va vorbi întotdeauna la trecut. Și dați-mi voie și nu o să-mi cer iertare pentru asta. Dacă este cineva care în mod constant și conștient minte, înșală, trage țepe la alții sau face alte mizerii, vreau să vă spun cu claritate, omul acesta nu este mântuit. Dar mă rog în seara aceasta Dumnezeu să mântuiască oameni. Iubiții mei, spune Petru în 1 Petru 4:3, ajunge! În adevăr că în trecut ați făcut voia neamurilor și ați trăit în desfrânări, în pofte, în beții, în ospețe, în chefuri și în slujiri idolești neîngăduite. De aceea, vechii voștri prieteni, anturajul vostru vechi se miră. Am o întrebare pentru tineri. Se miră vechii voștri prieteni de când v-ați botezat? Se miră vechii voștri colegi? Îmi spunea un bărbat din România, frate Criste, de când m-am botezat, de când m-am pocăit, colegii mei nu mai beau cafeaua cu mine și stare supărat. Dar zic, ce făceai tu cu colegii după ce beai cafeaua? Păi zice, eu lucrez ca șofer pe autobuz și furam motorină împreună cu ei și acum nu mai fur. Zic, slăviți să fie Domnul, beau-o singur. Beau-o singur că e mai healthy. E mai sănătos. Normal, vechii prieteni văd o schimbare și oamenii aceștia nu vor să stea lângă tine. Iubiții mei, închei punctul al doilea spunându-vă că o tânără, o fată, împreună cu un grup, au mers să viziteze o mină de cărbune. Și înainte să intre în mină, colegii au remarcat că fata aceasta era îmbrăcată în alb din cap până în picioare și s-au uitat la ea și au zis către ea, cum devii așa să vizitez o mină? Și ea a spus ceea ce spun mulți astăzi, din păcate și în biserică, n-aveți voie să mă judecați. N-ai voie să mă judeci. Și s-a uitat către bătrânul miner care le era ghid și a zis, n-am voie să intru așa în mină, cine vă poate opri? Și bătrânul miner, foarte înțelept, a spus așa, nimeni nu te poate opri să cobori alb în mine, numai că nu o să mai ieși alb de acolo. Iubiții mei, ascultați-mă, nimeni nu ne poate opri să mergem în discotecă, la aparate, la vechile noastre vicii. Dar vreau să vă spun că nu mai ieșim alb de acolo. Am trecut cu băiatul meu, Ianis, într-o zi prin mall, meream la food court și în timp ce mergeam în stânga era o sală de jocuri de noroc. Tot era întuneric, că e așa, vor să fie întuneric, să uiți de noțiunea timpului. Știți? Să stai acolo să bagi toți banii. Și a uitat Ianis, băiatul de 9 ani, tate, așa e că acolo e satana. Satana, îi zic. Nu cumva să te prind pe acolo. Nu cumva să te prind. Iubiții mei, mă rog astăzi să se vadă în viața noastră că avem cele două haine. Amin? Aleluia. Amin. 3. O altă haină pe care Dumnezeu vrea să ne-o dea este haina din Apocalipsa 19:8. Și i s-a dat să se îmbrace cu in subțire, strălucitor și curat. Și acel in subțire din cer avea o paralelă undeva pe pământ. Inul subțire sunt faptele neprihănite ale pentecostalilor. Oh, ne-ar fi plăcut nouă să ne punem brand acolo. Dar nu e așa. Nu e așa.
Pentru aia, iubiții mei, dacă ați fost atenți la ordinea prin care am spus-o prin Duhul, pe care am spus-o prin Duhul Sfânt, spune aici Biblia, faptele neprihănite ale unor oameni convertiți, ale unor oameni care nu mai trăiesc în păcat, ale unor oameni care trăiesc o viață nouă. De ce? De ce? Pentru că sunt filantropi în Austria, în Australia, în România, care dau bani la săraci cât nu dă 50.000 de biserici la un loc. Și totuși vor merge în iad. De ce? Faptele neprihănite ale sfinților. Iubiții mei, așa de frumoasă e Evanghelia, așa de frumoasă e transformarea pe care Domnul o face. Auziți, iertat, transformat și pregătit de slujire. Iertat, transformat și pregătit de slujire. Dumnezeu, după ce ne iartă, după ce ne schimbă, vrea să ne folosească. Cristi Boariu nu va ajunge niciodată la colegii de școală pe care acești tineri minunați i-au. Eu nu voi ajunge cu Evanghelia la colegii dumitale la care pui faianță, la șefii dumitale la care pui greșie. De aceea Dumnezeu pe mine, pe tine, pe toți ne folosește în diferite feluri. Și vreau să subliniez, eu nu fac fapte bune ca să fiu mântuit. Eu fac fapte bune că am fost mântuit. Slăviți să fie Domnul! Matei 25 cu 34, un text din care n-am putut predica ani de zile, că nu l-am înțeles. Atunci împăratul va spune, veniți binecuvântați Tatălui, demoșteniți împărăția, următorul verset, căci am fost flămând și mi-ați dat de mâncat. E simplu. Mi-a fost sete, mi-ați dat de băut, am fost străin și m-ați primit, am fost gol și m-ați îmbrăcat, am fost bolnav și ați venit să mă vedeți, am fost în temniță și ați venit pe la mine. Și următorul verset spune ceva extraordinar. Atunci cei neprihăniți, cei care au trăit o viață sfântă, îi vor răspunde, Doamne, când te-am văzut noi așa și te-am ajutat? Și n-am înțeles versetul ăsta. Că noi avem oameni în biserica noastră de România, odată pe an și ei bani la biserică, 20 de ani după aceea ne reamintesc lucrul ăsta. Dar voi n-aveți slăvit să fie Domnul. Și oamenii ăștia, Dumnezeu le spune, ai făcut aia și ăștia spun, dar când am făcut asta? Am o întrebare pentru dumneavoastră. Mai știți ce ați mâncat acum 3 săptămâni jumate? Nu! Dar de ce? Că mâncăm în fiecare zi. Iubiții mei, oamenii ăștia nu știau când au făcut lucrurile astea, pentru că pentru ei lucrurile astea erau un mod de viață. Omul care le face rar, știți, ține minte. Eu mă rog astăzi, când facem fapte bune, să uităm. E cam greu. Dar când binele este un mod de viață, când predicarea este un mod de viață, când slujirea este frecventă, nu mai notez în calendar, pentru că ea se întâmplă în fiecare zi. Eram într-un aeroport din Europa în urmă cu aproape o lună de zile și fratele Cornel Ducanu, păstorul onorific al bisericii noastre, m-a sunat. De obicei, noi păstorii, când ne sunăm unii pe alții, întotdeauna se întâmplă ceva probleme. Întotdeauna s-a întâmplat ceva și pentru aia ne sunăm. Și am zis, mă, uite, acum nici bagajul nu pot să-mi iau, că iară vine o veste rea în țară. Și aud pe păstorul meu cum strigă de bucurie la telefon. M-am gândit, mă, ce s-o fi întâmplat? Și-a zis, frate Cristi, mai știi că ți-am spus că astăzi deținuții din Hunedoara, care au primit permisie, au primit voie să iasă afară din închisoare pentru câteva ore, o să fie la noi la biserică. Zic, știu că mi-a spus și mă bucur de asta. Zice, să vezi ce s-a întâmplat. La noi există un proiect, se numește O zi cu Tată. Adică pentru deținuții care sunt mai cuminți, care vizitează lecțiile religioase din penitenciar, li se dă voie o zi pe lună să se întâlnească cu copiii și cu familie. Și spunea fratele Cornel, frate Cristi, să vezi cum au stat ăștia la predică, nu s-au uitat la ceas. Nu ne-au arătat ceasul, vezi că ai trecut pe ăsta. Să vezi ce bucuroși erau ăștia. După ce s-a terminat predica, programul a mers în sala din spate. O zis, să vezi cum mâncau sarmale. Să vezi cum veneau copiii și le săreau în braț. O zis, Cristi, și eu n-am știut până atunci niciodată lucrul ăsta, Cristi, sunt copii dintre ei, dintre ei lor, care nu știu că tata e în închisoare, că mama, ca să nu fie bullying la școală, să nu fie jigniți de alții, au zis că tata e undeva la servici. Dar au zis, să vezi momentul acela, când gardienii îmbrăcați în civili, ca să nu-și dea seama toți, o mers și o lua de umăr. Și au zis, hai să mergem. Au zis, să vezi strigăte, să vezi plânsete. Și îmi spunea fratele Cornel, sunt foarte bucuros. Pentru că pentru o zi, biserica noastră din Deva a fost gazda lui Iisus Hristos. Am fost în temniță și ați venit pe la mine. Iubiții mei, vă invit în această seară, hai să ne uităm în jurul nostru. Dacă merg la un flământ și recit Psalmul 119, s-ar putea să moară de foame.
Dar dacă îi faci un sandwich, dacă îi faci o mâncare și în timp ce mănâncă îi propovăduiești Evanghelia, îi hrănești și trupul și sufletul. Dacă mergi la un bolnav care are nevoie de pansamente, care are nevoie de un ajutor și dai cu Biblia în cap, nu să-l ajuți cu nimic. Dacă îi duci o plasă de alimente, o plasă de medicamente, dacă îi dai acolo ceva și îi pui să își rezolve problemele și îi spui că Domnul iubește, schimb ceva în inima lui. În urmă cu vreo 4 ierni am primit un mesaj pe Facebook și mă apropie apoi de ultimul punct. O soră îmi tot scria pe Facebook. Eu n-am știut că ea e bolnavă, n-am știut. Târziu am aflat că soțul a părăsit-o pentru că avea un copil bolnav. Și spuneam odată, frate Cristi, la tine în casă e cald? Zic, e foarte cald. Era iarnă. O zis, la mine e frig. La mine e foarte frig. Zice, am un copil bolnav și am două variante. Să iau banii de medicamente și să-i cumpăr lemne, pentru amândoi, caz în care copilul meu va muri că nu mai am bani de tratament, sau să mă umilesc și să-ți dau un mesaj și să spun, nu știi pe cineva care duce lemne, nu mă o roabă numele Domnului. Iubită biserică, pentru unele familii, lemnele, să știți că sunt un confort în România. Avem bătrâni care se plimbă prin mall-uri iarna, nu cumpără nimic, doar ca să oprească caloriferul pentru câteva ore. Am întâlnit astfel de cazuri. Și au zis, nu știi pe cineva. Nu vă spun ce am făcut, că nu e asta important. Dar după 3 zile, sora Zina îmi scrie bucuroasă. Frate Cristi, ieri am văzut îngere. What? Zic, cum? Zic, eu sunt păstor, n-am văzut îngere în viața mea. Cum, dumitale, ți s-a făcut harul ăsta să vezi îngere? Zic, te rog, spune-mi, cum arătau îngere? Păi zice, aveau topoare și drujbă. Cum? Zic, nu cred, că în Biblie n-am găsit la ceva, zic. Nu cred așa ceva. Nu cred. Deci stai să vezi ce am pățit. Înainte să mă judec, stai să vezi ce am pățit. Mă plimbam pe-n casă într-o parte și în alta. Mi-era frig. Încercam să mănânc cu băiatul meu, nu reușeam, că nici mâncarea n-are gust în frig. Încercam să ne plimbăm, să ne mai încălzim. Și văd odată că intră o camionetă cu lemne pe stradă. Zice, eu am crezut că cineva de mai jos o da comandă la lemne și pentru ei. Dar am văzut că s-a oprit. Am tras perdeaua și cu bucurie am constatat că acea camionetă se ridică și basculează la mine toate lemnele. Nu știam ce să cred. Apoi am văzut că o întors camioneta invers, o pus farurile pe lemne și au coborât 2 băieți, unul cu drujbă și unul cu topor. Le-o tăiat, le-o crăpat și m-au văzut că-s la perdea. Și au zis, soră, vă supărați dacă vi le ducem în curte și vi le aranjăm, numai să le băgați pe foc. Frate Cristi, poate că tu știi cine au fost oamenii ăștia. Pentru mine sunt îngeri trimiși de Dumnezeu. O zis, vreau să spun că așa de frumos e în căldură, așa de bine e în casă când e cald. Dar te rog să le spui ceva, că sigur îi cunoști. Să le spui din partea mea, până când voi muri, în fiecare rugăciune, o să mă rog pentru ei. Nu a apucat să se roage mult, că o mai trăi numai 3 săptămâni. A făcut un infart și a plecat în veșnicie. Mai trec din când în când pe lângă casa acestor băieți și văd că au casă faină și au mașini faine. Și stau și mă gândesc când trec așa pe lângă ei, n-am curajul să le spun. Oare știu că multe din ceea ce au se datorează faptului că într-o seară au mers și au descărcat o mașină cu lemn și niște rugăciuni sunt astăzi înaintea tronului de slavă. Și Dumnezeu se uită la ele și spune, vreau să-i binecuvintez, că și ei au fost o binecuvântare. Iubiții mei, mă rog astăzi Dumnezeu să ne îmbrace pe toți cu haina de insubțire. E așa de rară haina asta. Așa de puțin o mai îmbracă. Așa de puțin și o mai doresc. Și în ultimul rând și cu asta vreau să închei, mai este o haină pe care Biblia mi-o recomandă și asta e haina dragostei. Coloseni 3:14. Dar mai presus de toate acestea, îmbrăcați-vă cu dragoste, care este legătura desăvârșirii. Și am stat și m-am gândit multă vreme, dar, Doamne, dar de ce vrei să purtăm și haina asta? N-ajunge că facem bine. N-o să ne fie prea cald cu 4 haine. Parcă am fi în Antarctica, vrea să ne îmbrace Domnul pentru iarnă. Dar au zis cineva, îmbrăcați-vă bine, că e plin de oameni reci afară. Îmbrăcați-vă bine. Iubiții mei, Dumnezeu ne spune astăzi, nu-i suficient să slujești. Am întâlnit oameni, nu știu dacă și voi ați întâlnit, care aveau haina de insubțire, dar n-aveau haina dragostei. După 20 de ani, după ce te-a ajutat, te-a oprit și a zis, știi din cui cauză ești tu în Australia astăzi? Din cauza mea, zice.
Eu am mers cu tine la immigration, eu ți-am făcut, dar nu se potrivește aici, nu să stau foarte mult. Da? Dar eu, dacă nu eram eu, cine te-ar fi ajutat? Dacă nu te scoteam eu, dacă nu strimiteam eu banii ăia, erai un nimeni. Iubiții mei, în momentul ăla zici, Doamne, mai bine nu m-ar fi ajutat decât să-mi scoate ochii. Hai să spun ceva foarte important. Haina dragostei nu scoate ochii. Dragostea, uită ce-a făcut. Dragostea lasă acolo, Doamne, pentru cine am făcut? Iubiții mei, am avut o bunică, anii 70 spre 80 s-a pocăit, județul Bihor, străbunică. Bineînțeles că ea s-a pocăit, dar străbunicul meu nu s-a pocăit. N-a vrut lucrul ăsta sub nicio formă, pentru că trebuia să se lase de anumite lucruri. Însă ceva foarte interesant, străbunica mea în fiecare sâmbătă seara mergea în șură, acolo unde stăține fânul, și își băga hainele de biserică sub fân. Și duminică dimineața, pascuns, după ce termina o parte de întreabă, când nu era atent soțul ei, străbunicul meu, mergea și se schimba în șură. N-avea baie ca și noi, n-avea oglindă ca și noi. Dar știți ce avea? Avea ceva ce noi nu mai avem. Dragoste. Pasiune pentru cele sfinte. Mergea la biserică și când se făcea ora 12 dimineața, era tare necăjit. Ajungea acasă și străbunicul meu lua un par și o bătea. Acum, dacă îi spui o vorbă, pleacă la maică să nu mai vorbim. Și n-are rost să vorbim de-aia. Și străbunică mi-a mânca bătaie pentru Domnul Iisus Hristos, pentru Evanghelie. Și nu o zis că mere mai rar la biserică, nu o zis că să lasă-o de Iisus. Dar ascultați ce se întâmpla când termina străbunicul meu bătaia. Își punea șorțul străbunică mea, șortul de la bucătărie, și merea și lua farfurii și le punea pe masă. Și punea lingura și șervețelul la locul ei și spunea străbunicului meu, acum că ai terminat cu bătaia, hai să mâncăm o leavă așa împreună. Așa se spune la supă de tăiețăi în zona aceea. Hai să mâncăm o supă împreună. Și cea care luase bătaia, îmbrăcată bine cu haina dragostei, îi punea în farfurie unui nemernic, unui om fără Dumnezeu. Și ea, fără ca el să știe, făcea ceea ce Petru vorbește și spune. Câștigați-i nu cu cuvinte, că sunt unii așa de încăpățânați încât cuvântul tău nu are nicio valoare în fața lui. Câștigați-i cu fapte. A trecut o lună, două, au trecut câțiva ani de bătăi și de jerfe. Și într-o zi, într-o sâmbătă, străbunicul meu a zis către străbunică, mi-auzi, să nu cumva să crezi că nu știu unde ți-ai pus hainele în șură. Știu unde ți le pui. Dar vreau să-ți rog ceva. Nu le mai ascunde în șură, calcă-mi și mie cămașa. Vreau să vin și eu la biserică. Și străbunica mea s-a uitat la el, a zis, dar ce ți-a făcut să zici asta? Că n-am îndrăznit să te chem. Că știam că dacă te chem, mă bați mai tare. Ce ți-a făcut? A zis două lucruri. Unu, o zis, câtă dragoste poate să aibă un om în el, după câteva bătăi se termină. Dar o zis la tine de câțiva, hai, nu se termină. Înseamnă că toată dragostea pe care tu o ai vine de altundeva, vine din afară. Că ajutorul nostru vine de la Domnul, care a făcut cerurile și pământul. Și o zis, vreau și eu să-L am pe Dumnezeu ăsta. Și doi, dacă n-ar fi existat, n-ai fi luat bătaie pentru el, că nimeni nu ia bătaie pentru o cauză falsă. Nimeni nu încasează pentru un Dumnezeu mort. Străbunica mea a murit în anii 90-91, aveam 4-5 ani. Însă în anii 96-97, la 10-11 ani, am fost lângă străbunicul meu când a murit. Am fost lângă el în ultimele zile. Intram în camera lui și îl găseam îngenunchiat. Plângea mult. Uneori se ridica în picioare și cu remușcări spunea, am bătut o sfântă. Cum am putut să am atâta minte să lovesc pe cineva care îmi făcea mâncare, care îmi spăla hainele? Iubiții mei, l-a lăsat Dumnezeu să mai plângă. L-a lăsat Dumnezeu să-și mai sfințească viața. Vreau să vă spun astăzi că cei mai rari oameni pe care i-am întâlnit sunt oamenii care au haina dragostei. Aș vrea să fiu unul din ei și dacă ai vrea să fii și tu unul din ei, te invit în această seară să o îmbraci. O zis Pavel
nu mai puneți haina asta pe umeraș, nu mai puneți naftalină. Luați-o de acolo. Și am o veste bună și cu asta închei și apoi cântăm cu fratele Manu o cântare și ne rugăm. Haina mântuirii, haina albă, haina de insubțire și haina dragostei este și XL, este și M, este și S și este în stoc nelimitat. N-ai vrea în seara asta să spui, Doamne, îmi lipsește asta, îmi lipsește asta la altă, dar vreau aici, astăzi, să le îmbrac. Și când mă voi întâlni cu moartea, să am siguranța că prin moarte ajung la Dumnezeu. Doamne, ajută-ne la asta. Amin. Vă invit să ne ridicăm și împreună să cântăm și apoi ne vom ruga. Cor îngeresc, din cer se aude chemând, om păcătos, vin la Iisus, vino, vino. În cor îngeresc, din cer se aude chemând, om păcătos, vin la Iisus, vino, vino. Hai, hai la El, nu mai sta azi, Iisus, te cheamă, vino, vino. Hai, hai la El, nu mai sta azi, Iisus, te cheamă, vino, vino. Dacă ești, de ce pribiag mai rătăcești, n-auzi chemarea lui Iisus, vino, vino. Străin, tu dacă ești, de ce pribiag mai rătăcești, n-auzi chemarea lui Iisus, vino, vino. Calvar, Iisus și-a dat viața-n dar, de aceea azi noi te chemăm, vino, vino. Urcând sus pe calvar, Iisus și-a dat viața-n dar, de aceea azi noi te chemăm, vino, vino. Hai, hai la El, nu mai sta azi, Iisus, te cheamă, vino, vino. Hai, hai la El, nu mai sta azi, Iisus, te cheamă, vino, vino. Și surori, iubiți tineri, cred că haina sfințeniei, haina de insubțire și haina dragostei o să dorim să o îmbrăcăm tot și vom lua decizii noi în timpul rugăciunii. Dar vreau pentru prima haină să închidem toți ochii, să plecăm capul în aceste momente. Eu voi ține ochii deschiși pentru că mă voi ruga la final. Și vreau, dacă este cineva aici care încă nu are mântuirea, nu are întâlnirea personală cu Domnul, nu are încă nașterea din nou, și a înțeles că Dumnezeu i-a vorbit în această seară, că ești tânăr, că ești bătrân, că ești prieten, acolo unde ești, fă-mi un semn cu mâna, pentru că vreau să te amintesc în rugăciune la sfârșit. Dacă este cineva dintre tine, dintre frați, dintre surori, noi ținem ochii închiși, plecăm capul, fă-mi un semn cu mâna, vreau să te amintesc în rugăciune, vreau să mă rog pentru tine.
Dacă este cineva între tine, aici în stânga, care are nevoie de mântuire, dacă este cineva în sală, Domnul să vă binecuvinteze. Dacă mai este cineva care are nevoie de haină mântuire, care are nevoie de pocăință, care are nevoie de cer, Dumnezeu să vă binecuvinteze. Dacă mai este cineva, Dumnezeu să vă binecuvinteze. Dacă mai este cineva, Dumnezeu să vă binecuvinteze. Dumnezeu să vă binecuvinteze. Dumnezeu să te binecuvinteze. Elicalobre la Romei Navele. E prezent Iisus aici. Întinde-i mâna în seara aceasta. Mai întreb o singură dată, dacă mai este cineva care încă nu s-a întâlnit cu Dumnezeu și în seara asta a simțit că Dumnezeu i-a vorbit, fă-mi un semn cu mâna și mă voi ruga și pentru tine. Haideți să intrăm cu toții în rugăciune și Dumnezeu să ne asculte. Amin.